Mulți grădinari, chiar și cei cu experiență, fac o greșeală simplă, dar care poate compromite gustul, sănătatea plantelor și calitatea recoltei de roșii. Care este greșeala? Mulți îndepărtează prea multe frunze înainte de recoltă sau opresc udarea prea devreme, crezând că vor obține roșii mai dulci. În realitate, aceste practici pot expune roșiile la soare puternic, ceea ce va duce la arsuri solare și coajă îngroșată. Nu doar atât. Pot încetini coacerea naturală și pot duce la un dezechilibru a plantei, slăbind producția continuă. Ce trebuie să facem în schimb? Defoliază doar parțial și îndepărtează frunzele de la bază pentru aerisirea plantei. Cele galbene și bolnave, dar lasă și frunzii suficient pentru protecție. Nu tăia frunzele sănătoase din partea superioară, deoarece ele asigură fotosinteza și protejează fructele de arsurile solare. Udatul roșilor este foarte important, chiar și înainte de recoltă. Menține un ritm constant, fără excese sau pauze bruște. Verifică recolta zilnic și culege roșiile bine coapte, dar nu le lăsa să se coacă prea mult pe plantă. Cum îți dai seama dacă o roșie este 100% coaptă? Mulți așteaptă ca roșia să fie roșie complet. Dar nu toate soiurile capătă exact aceeași nuanță. Un indiciu sigur este că roșia este moale ușor la atingere și se desprinde ușor de pe codiță. Dacă e nevoie să tragi de ea, probabil nu e complet coaptă. Recoltarea la timpul potrivit înseamnă mai mult gust, dar și o durată mai mare de păstrare. Nu lăsa roșiile lovite sau crăpate. Acestea atrag dăunători și pot grăbi degradarea plantei. Cum se evit crăparea roșilor după ploi sau udări abundente? Roșiile crapă adesea după ploaie mare sau udare intensă, dacă înainte au trecut printr-o perioadă de secetă. Secretul este udarea constantă și echilibrată. Solul trebuie să fie umed, nu băltit și nu trebuie lăsat să se usuce complet. Mulcirea ajută enorm, deoarece păstrează umiditatea și previne fluctuațiile bruște. Eu folosesc ca mult scoarța de copac, iarba, fânul sau rumegușul. De asemenea, este foarte important să nu mai aplicăm îngrășământ în această perioadă. Când este momentul ideal pentru ultima fertilizare a roșilor? Pe măsură ce sezonul se apropie de final, de obicei în a doua jumătate a verii, iulie-august, în funcție de zonă, plantele de roșii au deja multe fructe formate sau aproape coapte. În această etapă, planta nu mai are nevoie să crească frunze și tulpini noi, ci să-și concentreze energia pe coacerea fructelor deja formate. Dacă o fertilizezi cu produse bogate în azot, planta va produce mai multe frunze și nu roșii. Cum faci corect ultima fertilizare? Folosește un îngrășământ natural cu mai mult potasiu, care ajută fructele să se coacă mai bine, să devină mai dulci și mai gustoase. Pentru aceasta, eu folosesc cojile de cartofi macerate, cenușa de lemn și cojile de banană macerate. Evită fertilizanți bogați în azot, deoarece aceștia stimulează frunzișul în detrimentul fructelor. Dacă fertilizăm prea târziu, putem stresa planta. Roșiile se pot deforma, iar dacă folosești fertilizanți chimici, există un risc de acumulare de nitrați. Aceste mici detalii fac diferența între recoltă bună și una excelentă. Dacă aplici aceste sfaturi, roșiile tale vor fi mai sănătoase, mai dulci și mai rezistente. Spune-ne în comentarii, ai făcut și tu această greșeală în grădină? Dacă da, ce rezultate ai avut? Iar dacă sunteți interesați cum realizezi un îngrășământ natural bogat în potasiu din coș de cartofi, dați click pe videoclipul următor. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de TikTok și Facebook. Vă mulțumesc!